Care ar fi ideea cu turnul de poezie? Un turn făcut din segmenți metalici, poate avea forma unui trunchi de piramidă cu o latură mai alungită spre vârf. Cu forme la fiecare recitare de poezie își poate schimba forma, fiind făcut din segmenți, acoperit cu o prelată, o pânzătură, ceva, unde s-ar vedea mâna pictorului. În interior poate avea, sau în exterior, un aparat în care introduci o fisă și îți apare o poezie cu semnătura autorului. La primele reprezentări, un poet, că de asta îi spune turn cu poezie, se poate urca în vârful lui, pe o scară interioară, și să spună o poezie, de preferință o poezie scurtă, evident, și cu un fond muzical de rigoare, sau un fond sonor, să zicem. Pe urmă, la ora următoare, să zicem că ar fi de la 6 seara până la miezul nopții, la fiecare început de oră, să fie spus